Femeile iubesc bărbații pe care nu-i pot controla, nu pe cei care zic da la tot. Pe ăla care zice nu calm și nu explică de ce. Ăla le încurcă sistemul nervos și brusc devine interesant. Ea vrea ceva, tu spui nu. Bum! Testul a început. Poate se enervează, joacă teatrul, dă ochii peste cap, dar tu taci și bei apa ta liniștit. 2 ore mai târziu, respectul s-a instalat. Nu pentru că ai țipat, nu pentru că ai dominat, ci pentru că n-ai cedat. Vezi tu, femeile testează limite ca să vadă dacă poți conduce sau doar urmezi. Când nu te poate manevra, te respectă și când te respectă, abia atunci te iubește. Dacă pleacă doar pentru că n-a putut să te controleze, perfect, a plecat singură din selecție. Asta nu e pierdere, e filtrare. Băieții drăguți cred că politețea aduce iubire. Nu, frate, aduce plictiseală. Și după plictiseală vine disprețul. Femeia nu vrea să te conducă, vrea să simtă că poate și tu să-i arăți calm că nu poate. Asta e dinamica. În adâncul ei, ea îl respectă doar pe bărbatul pe care n-a reușit niciodată să-l controleze.